Păi mă mușcă. Vede-mă să mănânce. Poate te mușcă să vezi ce zici. Hai că a venit și presa pe asta. Ya vino pre. Dai, bebe. Dă mie, bebe. Dă mie. Vrem că nu te mușcă. Vrem că nu face nimic. Dă-i mai aproape acolo. La ultima acolo. Uite-mă la asta, la mai bun. Fără mă pe tine. Uite, a batat de gât. Mamă, eu țin. Nu știi din ciocora. Bă, da, așa, ce sunt așa supărat? Cred că o să-mi scânge gâtul ăla. Dar vezi ce supărat sunt amândoi. Vino frate încoa. Dar tu vezi ce freze nebune au? Nu văd cum își gamatează gâtul ăla. Vino încoa. Dacă fac ăla la asta. Poate ține aparatul. Ia ce te știu. Nu știu dacă e bun. Da, mă, că i-am dat pe flamă mare. Poate mi-a urmat să fac ca flamă. Nu mai că la ăsta. Poate vreau să așa să dăm și ia foc. Da, mă, poate dă pe starea ăla, n-a pus. Ia, mă. Bă, du-te mă acolo. Nu vine, mă, n-ai văzut. Asta e de la... Ce râdeți, mă? Că i-am dat la Marț un pic aici, pe buză, așa. Bă, ăsta nu te ascultă. Fulară sau minus? Mă, asta ce trec acolo lângă el. Cam aici, poate îmi dau una cap. Dar ușor că se... Ia, dă-mă! Este un pălat. Nu, da. Să-ți date noi.
I-a dat să din capac. Ia vezi, bă, dacă vine de aia, fugi. Stai, mă. Ia, mă. Oraș, ia, mă. Bă, lasă-le, mă, bă. Ia. Se-l poate să-l păsa acum pe aici. Ăsta mic, cum era? Eu de șervețelul ăla. Ia, ce s-a filmat șervețel. E plin. Dă-te! Ia uita, dăm papa la Felician, ia uite. Ia uite. Uite-l aici. Dacă avea gute pește, știe, mă. Bibi, vino aici, te rog, să nu mă ia, să pui mâna pe alea să stai. Da. La prost. Bibi, vino aici, ia. Ia. Uite cum fac. Eu trebuie să poți să vezi. La pana mea. Ce-ai fi tu acolo în timp ce deschide gura de Faci, a dat peste cioc. Eu plec, mă. Ia, ia, ia. Păi de aici să mă duc, da? Să vedem mai cum faci. Mamă, dar cât pute. Bă, ia stai, mă. Bă, fii atent, stai așa. Uite-mă, corcodușă, bă. A luat-o, mă. Ia, am ajuns la ieșire, mă. Unde te duci, mă? Hai până la ăla aici, că e aproape. Hai, mă. Hai, nu fi blanc. Bă, e 12:20. Hai, dă-mă până acolo, mai râde un pic. Nu. Bă, cât de iurea sunteți, bă. Stai un pic.